Salutare tuturor, aici este Bobo Spider și bine ați revenit la un nou video cu Days Gone, oameni buni, oameni, când ne-am întâlnit, e bine, ne-am ocupat de o hoardă și ne-am mai ocupat și de niște bandiți pe aici, pe colea care târcoleau, bandiți, erau ăștia, militia, dacă știți voi foarte, foarte bine, ăștia care ne pregătim noi să ne batem foarte, foarte curând. Și aparent și Copeland a avut de-a face cu băieții ăștia, iar acum vedem ce misiune ne mai așteaptă în față, ci că trebuie să rezolvăm ceva cu bomba aia, ne trebuie încă o parte de componentă pentru a realiza bomba aia. Dar teama mea cea mai mare este că da. E că e o hoardă aici. Nu cred că am nimic din toate. De serios, nu cred că am nimic din toate, din tot ce a menționat ăsta. Așa că nu știu, va trebui să stăm o leacă să explorăm și să vedem cum facem. Da? Yeah, Ricky. Boozer just told me you're heading to the old sawmill. Yeah, and Boozer has a big mouth. He is head of security. He has to tell me. You remember when I took you to the sawmill, right? You remember me showing you the horde that lives there? Așa. Yeah, I remember. The really big horde that lives, sleeps and eats there. Da? Yeah, like I said, I remember. Look, Ricky. When I was with the militia, we created a sort of souped-up Molotov. A souped-up Molotov? Yeah, it's like napalm. Anyway, trust me, I got this. We need you, Deke, alive. Ricky, just be fine. You don't gotta worry about me no more, okay? I know what I'm doing. Ricky? Yeah, Deke. I'm, just lighting some candles. Okay. And in this case some big goddamn Molotovs, but you know you get the idea. Yeah. Okay, ce sunt acolo, să am grijă completă. N-am cum să setez niște capcane, ar fi destul de bine. Aș vrea să totuși să veri puțin terenul. Să văd dacă sunt lucruri de detonat pe aici. Right, brother, you're killing me. Where are you getting the creosote? I just like driving that dump truck around. Goddamn right I do. Alright, I'm heading to the old sawmill. They got a couple of storage tanks there. They should have all the creosote we need. The old sawmill? Last I checked, there was a horde there. Big goddamn horde. Yeah, I'm, pretty sure. Okay, hi, kid bud. What, you still got a death wish? I mean, even after finding your old lady, Deke, we're gonna get her back. Mama, frate. No, I don't. Look. Just be ready. I'll radio. Oh, toți s-au dus încolo că am pornit ăla atunci, dacă mai țineți minte, am înțeles acum. Dacă nu e chiar așa de mare hoarda asta, dacă stăm să o numărăm bine. Parcă a fost mai mare și impunătoare hoarda de tura trecută. Așa că n-am eu destule componente, știi, să mă pot ocupa bine de toate. Asta e problema, cred că major aici. Că aș mai găsi niște dăste de făcut. Deci sticla avem, dar am nevoie de mai mult lucru flamabil, flammable shit. Ok, deci avem niște cisterne pe aici pe care le putem folosi. Aici nu văd nimic. Ok, cred că vin în coace ăștia. Oh, vine unul în coace ăsta. Da, bă, câinul ăsta aici. Sau? Unde se duc ăștia, frate? Ia uite-i, mă, nene, cum se duc. Am înțeles. Oh, nu știu de unde să încep, știi? Wait, stai puțin, au omorât unul și nu atâția mai sunt? Sau ceva îi omoară? No, ceva îi omorâse acolo.
medaglie. Ci dau 50 XP, non sarei care idee. Fuck it. O l-o vinci din partea aia, am înțeles. Să-i lungesc așa o leacă după mine, că altfel n-am cum. Ce mă, și cougar? Stai așa, stai așa. Hai că am luat puțin de aici, e bine. Cum vine ăștia, frate, parcă e un gang de ăla. Ia veniți, mă, încoace, bulangii mici ce sunteți. Nu prea pot să-i fac să vină încoace, ceea ce neapărat e rău. Fuck. No, no. No, no. Whew. Bă, băiatule, m-am uite cât se plimbă acolo, vere. Sau ceva de asta, e nebunie curată. Okay, stai alea că să dăm cum... cum o dau pe aici. Uite pe aici, e loc strâmb, perfect. Opa, boys. Nice. Whew. A reușit? Se tot? N-ai cum să fie tot. Oh my god, cred că a reușit, boys, în sfârșit. Nu pot să cred, cred că chiar am reușit. Oh my god, ne-a dat 30 de minute să batem. Adică n-am primit nici măcar notificare că am terminat sau ceva, știi? Asta mi se pare dubios, dar na, fie. Holy shit, dude. Looks like I missed all the fun. Yeah. Next time, I drive the truck. You fight the freakers. Yeah, brother. Okay, just pull it over there. All right, you got it. All right, that's it. Head back to camp. I'll meet you there. All right. And, booze man. Then? Drive carefully. What do you think? That I'm gonna blow myself up? Poate. Oh, cred că asta e, cum am spus, asta e prima mașină funcțională pe care am văzut-o în jocul ăsta până acum. Păcat că nu-i dă nouă oportunitate de a conduce. Noise. Nice. Whore killer. You can't do this alone. Story mission. Oh, finally. Finally, finally, finally. Cred că de acum o să avem și misiunea finală, boys. Bine, ce drept, asta chiar a fost cea mai mare hoardă și mi se pare că e hoarda pe care au prezentat-o. Mă, nu e hoarda pe care au prezentat-o la E3. Deși e, dar au schimbat cum arată locația. Pentru că ții minte și acum că era ceva sawmill, că trăgeai în bușteni, de că deau buștenii peste zombie și toate alea. Dar, de...
Bine, vedeți, durează foarte mult dacă n-ai echipamentul potrivit, adică n-ai molotoave de alea mari, n-ai capcane, ca să zici că poți să setezi o chestie, nu faci tu o leacă de cercetare înainte și tot așa. Dar ne-am descurcat, am fost băieți buni, 27 de minute, dar a mers, mers. Adică, serios, cine are chef să urmărească tot tărăboiul ăla, cum am spus, am lăsat în descriere acolo, puteți da click lejer să treceți dintr-un punct în altul al videoului, adică nu mă supăr, puteți sări jumătate de oră din video, adică o să mai aveți o altă jumătate de oră, probabil minim, pe care puteți să o vedeți. Au, oh, skill point-uri. Mamă, am 3 skill point-uri, am uitat să le pun pe toate, shit. Nu, stealth nu mă doare capul așa tare. Bă, da, asta e bună. Așa, mă uit de chestii de stamina și ce mai putem. Bine, stamina, da, care se consume stamina. Ce să stai aici? Ok, ăsta e under pressure. No longer consume focus while reloading a rage weapon. Sună bine aia. Crossbolt reduce, da. Special că am arma asta mai nou care mă terorizează. Hyper focus. Asta de aici, under pressure master, nice. Și aparent de aici avem nevoie de ultimele două pe care le putem lua de aici. Ok. Hai la misiune. Mai, fix la 10 metri de aici. And misiune. Simplu. Simplu de tot. Ia mă, ce ne mai dă nou acum de făcut, vere? Ce nebunie ne mai dă nouă de făcut? Looks like everything's set. Yeah. Rookie rigged this up for the steering wheel. Drive right up to the front door, jump. Goodbye, militia. Okay, well, you sure you want to do this? I mean, it's a long way to drive with only one arm. Asshole. Look, Boozer, you and I both know it's probably a one-way trip. Yeah. Oh, shit. Then I won't have to drive back. Fuck yeah, I want this. Unde-i subtitrarea? Oh, but there's just one thing. Cățelul? Oh, își vrea jacheta să o pună. Only a couple of bikers pull a dumbass stone like this. Finally. Luăm și noi hainele, fain înapoi. Yep. We're gonna do this or what? Goddamn stream. Opa. Să nu zici că vine și Ricky. Ba da. Și cu Eddie. Looks like Ricky's coming after all. What's up, Deke? Not nimic. Nice jacket. Looks good on you. Ricky, Addie. I appreciate it, but Boozer and I, we got what the fuck? What the fuck? Word gets around. What the fuck? Your speech touched more people than you thought, Deke. Shit. I'm out. No, even discourse. I told you, you can't do this alone. This crazy. Oh, don't worry. They're not doing it for you. Nah. They're doing it for him. For him, who? For Iron Mike! For Iron Mike! Ah, okay. Iron Mike! Era un tip acolo cu Taylor ăla. Listen up! The plan is simple. Boozer and I are gonna hit the north gate, we're gonna blow it to hell. Now that's gonna pull everyone at the south gate. And what you gotta do is just follow Ricky. Yeah? Are we ready? Ready to. Are you ready? Listen. I'm gonna radio when we hit the bridge. Don't go in until that. All right, let's do this. Jesus, that's supposed to be fun. Luați-vă motoarele de acolo, că nu poate să meargă ăsta cu mașina. For Iron Mike. Într-un fel, mi se pare nașpa
că o facem pentru Iron Mike, de bine, a zis-o în așa fel pentru că na, nu, el e pentru seara acolo 100%, dar ideea e că e, mă refer că e nașpa pentru că, na, personal nu am așa o mare afecțiune pentru Iron Mike, pentru că tot ce a făcut el pentru noi a fost să ne calce pe nervi de fiecare dată și bine, a avut și momentele bune, dar parcă prea puține momente așa. Adică, sincer, mai mult mi-a apăsat de Ricky, pentru că Ricky a apărut de multe ori în misiunile mele și în povestea asta, așa. A bine, în fine, asta este doar așa o parte a doua. Hey, Boozer, we got a job! Hey, Booze Man, time to go! We got one shot at this, brother! Damn it, Boozer. Go. Get your old lady. What the fuck is in a boon? I'm a boozer pe bune. Hai de viața mea. Hai de viața mea. Continuă cu planul. Continuă cu planul. Continuă cu planul, dă-i mesaj lui aia. Oh my god, chiar îl căutăm pe Boozer acum sub apă? Ah, ba nu, cred că se duce pe insulă și după aia îl dă mesaj. Vai, vere. Mă așteptam, bă, să facă mizerie de genul ăsta. Eram 100% că o să facă treaba asta, mă. Băi, și ce încăpățânat e, mă. A, puteam să jur că așa o să fac o chestie de genul. Auzi, bă? Ești băia bun, dar trebuie să o fac asta, să mă asigur că o să reușești. Că poate cine știe, a supraviețuit? Și mă îndoiesc. Mamă, ce dezastru am lăsat aici, ești nebun. Mamă, frate. Ah, și am și gloanțe de mă sparg acum, e bine. Boozer. Oh god damn it, Boozer. Oh god damn it. Unde-i frate Boozer? I am going to kill every goddamn one of you. Ieși-mă afară. Ha. Aoleu. Bun. Unde mai sunt ăștia? This will do. No, no, no. Aha, că l-am văzut. Oh, nu vedeam să-i trag în cap. Sarah. I gotta get to Sarah. Hang on, Sarah. Ești de astea cu armură. Și îți stai așa o leacă? Oh, din greșeală le-am dat. Oh, shit. Oh, dar mă tare mă nervează că n-am avut destul de gloanțe. Oleu! Ce-a bubuit? E Weaver, oare?
It's sealed! Come on, get to the upper cave! Move it! Ah, schizo bulangiule! Get up there and start setting charges! I said go, goddammit, go! You got that? Now go! Cum dracu e schizo de vin aici? Schizo! Son of a bitch, schizo! Come on, schizo! Oh, well now we gotta do it the hard way! Top of the cone! Gotta get to the top of the cone! Flamethrower! Shit! Oh, I gotta find a way past these guys. Fraier. Mă, cum îi face capul când nimerești. Oh, ești culme, vere. Nice. Am nevoie de glanțe. Oh, Molotov. Not bad. Băi, așa, n-au și niște cutii de ammo pe jos, pe undeva lăsate. Neatinse, nerezolvate, nimic. Deci armele lor sunt trash, adică, na, pana mea, în comparație cu ce am eu. Ok. Cer să mă uit dacă au ceva pe aici. Oh, wow, o armă. Da, bine, rămân la LMG-ul meu. Uite aici, glanțe, nice. Oh, pupic dulche. Uite așa, 100 de glanțe de dăstea. 100 de glanțe și de mizeria asta. Aia zic, mă, fii atent aici. Ne dau cu mob bamba. Hai, bobiță. Hai, bobiță. Ce păpălău eu? Muri gata? Nu e mort. Gotta get past these guys. Gonna crush. Ești serios, mă? Shit. Izgâții tăi mor mă odată. Ce-a sărit bucată de armură din el, ești nebun? Haide, haide. Stai așa că nu. Mamă, fița rezistența aia de cască. Că deja mă apucă criza. Prea rezistentă mizeria aia. Bine, atunci nu și-ar mai îndeplini rostul de cască, știi? Scoate capul. Nice. Îmi place că nu mă ascultă, mă, ăștia. What the fuck, a rămas iară chestii în aer. Tut. Ah, oh, fuck, n-am vrut să mă heal-ui. Sincer, chiar n-am vrut să mă heal-ui. Oh, God. Opa. Și oi, cum îi sare arma din el. Ups. Atât. A, nu l-a afectat. Aia a fost. Aia a fost, mă, direct cu efect. Opa, stai așa. Mai multe glanțe. Drăguț. Scoate capul. Nice.
dăm jos cașcheta. Hai că n-am toată ziua, bosulane. Murim și noi așa? Finally. Hai de capul meu. A, uite că vine ăștia. Ricky, can you hear me? Dick? Da. We got him. Dick. Da. Made it. Finally. Shit. Hang on, Sarah. The snipers, damn it. Și n-am cum să ajung așa lejer. Bă, dar la-l doare fix undeva că e în flăcări acum, serios? Hai să facem niște pipe bomburi atunci. Trage-l la machine gun acolo, distracție pură. Mamă, dar nici că vrea să moară ăla de acolo, mă jur. E setat 100% să nu vrea să moară, mă. Dacă și-a pus în cap că nu vrea să moară, după nu moare. E de al dracu și de ambițios acolo. Ok, mai trebuie să mă apropii totuși. Mă, stai să-l rezolvăm pe băiatul ăla de acolo. Ia-mă de aici. Fuck, dar bine, mă. A, îmi place că s-a dus fix către ea mai tare. Ok, boy. Nice. Hai de viața mea. Create up already. Fuck you. You want me to blow us both to hell? God damn it. You hear that? Hurry up. There. It's good to go. How many is that? Enough. Let's get back to the colonel. Come on. Repede, scoate detonatorul de acolo. Captain Sarkozy, reporting in. How many explosives did you set? Captain, we didn't have time to set them up. Here's one. What? We got God damn it! How many? There. It's three. Okay, three, sir. God damn it. Where's the others? I'm going down to get the detonator from Weaver. Hold the cave entrance. Got that? I'm coming, no one gets down here. Wait for me. Yes, sir. Instead, sir. No one gets down. Top shot! And stay off this goddamn channel. It might have been compromised. Mamă, i-a tras la ureche. Ok. O, asta are multă protecție. Okay. Okay, here's the second one. Come on, you son of a bitch. Jesus, man. Okay, that should do it. One more. Gotta find the last one. Oh
Almost there, Schizo. Almost there. Get him down! Go! Vino qua. Here it is. Careful, careful. Got it. That's it. Sorry, you're not blowing up shit today, Schizo. Not today. Where are you hiding? Mamă, dar moare și ăsta greu. Mamă, trebuie să ciurui la ăsta de m-am plictisit. Ce încăpățânați sunt ăștia, frate, nu vor să moară mai repede. Burn, you asshole. Ce faceți, mă, surpriză? Așa. Nu schimba arma, bă, Vere, ești culmea. Așa, Sara, unde căcat ești, frate? Come on, Lieutenant. Where's that goddamn detonator? Fuck you, man. I ain't getting strapped in here. Weaver, come on. You know we follow orders. That's how it has to be. Where the fuck is it? Oh, shit. Weaver, where's the goddamn detonator? Oh! Oh, goddamn it. Oh, trebuia să-l fi împușcat pe prost, am înțeles. Nu înțeles, nu înțelegeam ce trebuia să fac. Weaver, yes, you son of a bitch. No! Hey, hey! Cum cobor către ăsta acolo? Aici. Îl dracu schizul ăsta, mă. Noroc că avea cașchetă, că altfel spărgeam căpățâna în ultimul hal. Weaver, get the hell out of here! Go on, go! I've got some people coming out of the north gate! Go! Huh? Didn't you? Așa. No, sir. Mă, ăla gras nu vrea să moară deloc. Țar grenada. Mamă, ești culmea, frate, ăștia nu vor să moară, mă. Nice. Bine că mai merge să tragi prin perete. Nice. Schizo! We end this now! Dracu să te ia, bă, Schizo, să-mi bat picioarele, deja m-am săturat să mă bat cu ăștia ai tăi. Da, trebuie să tai pe 2-3 faze în care pur și simplu mi-a dat-o grav. Uș, oh. Ok. Ok, am înțeles. Am înțeles. E perfect normal, e fix ce-mi doream. Son of a bitch! I'm gonna kill you with my bare hands! You got that? You got that. No! No! Ce fac, boss? Bă, că-i mă cuțitul!
pușcă-l sau ceva căcat. Ieși mă de aici. Aia zic. Mamă, ce bine mă simt acum, doamne. Mor dracu de scârbă ce ești. There was a time when I would have dragged you out into the shit. And I would have left you to the freaks. But hey, I'm not gonna do that. You wanna know why? Because they would tear you limb from limb. But you know what? They wouldn't enjoy it. Oh shit. Mama. Well. Și aia a fost o treabă, boss. Jesus, man. Ok, bă, deci asta a fost cea mai grea chestie, mă jur. All of you, I know what's happening out there. Out there, outside the Ark. But it's out there. I've been waiting for this, da. Nothing can touch us. Do you hear me? God has ordained this place. This is consecrated ground. We are safe in this place. We are safe in this place. Mamă. Mă întreb seara dacă a rupt-o. When or why? But I saw something. A month ago maybe I felt something. Mm. Something I hadn't felt in a long time, and I know that a lot of you might have felt the same way, and I think that if we just can. Deacon? I'll have your side on. Oh my god. Let him go, Colonel. It's all over. Your militia is done. Would you like some tea? Nu, merci. I'm sure you would. E cu Sarah, would you pour the drifter a cup of tea? Sau nu? The Ark was our only hope. You realize that, of course. When the world was cleansed, it was the only thing that would allow us to rebuild. Everything was here, protected, saved by the grace of God. We never did find someone to play the piano, though, did we? That doesn't matter. When all this is gone, there'll be nobody left to hear the music. You've destroyed us. Da? You destroyed everything we worked for. No, Colonel, you did when you started this holy war. You know, given the choice between you and the freaks, I'm gonna have to go with them, because at least when they kill, they're just looking for a meal, and they don't kill unarmed women. No! The fuck? What the hell? Oh, nice. Nice one. Normal. Mamă, dar ce efect rapid are planta aia, frate, ești nebun? Dar cred că îl pusese de mult în chestia aia. Mamă. Ok, asta e ceva. Da, o să trebuie să editez puțin video ăsta, că e totuși 2 ore, dar... E de muncă la el, cum s-ar zice. Nu vrei să știi? Sir.
Da. He's gone. Oh shit. Okay, okay. Te-ai uitat în corpul. Can you set up a triage tent over there? Hey. Hey, there's a cave entrance over there. You'll find supplies and bandages. Get some men. Go. You, let's go. Ricky. Patty. Does anyone hear me? I can help. I'm a doctor. It's over. Yeah. Everyone that wasn't killed or wounded by the blast pretty much just gave up. Where's Boozer? Move it. Ricky, I need some help over here. The north gate. The south gate. Da. Uh-huh. Ricky. Yeah. God damn it, frate, de ce Boozer, man? Amu, frate. Te-ai să omori pe Ricky sau Addy sau pe toată tabăra lui Iron Mike. Hope you save some for me. Oh my god. Când ai supraviețuit? Cum? No. Yeah. Ce fel de Iron Man ești? I jumped. No, what the fuck? Just before I ran out of breath. I saw the truck. No, I felt the blast wave. Even under 10 feet of water. Now that was a ride. Lol. Why? You didn't think I blew myself up, did you? Then who'd be around to bust your balls? I would. Hey! Oh! Hey! Little sister. Oh. Yeah, long story. So, I hear someone's been looking for you. What? Kinda wouldn't shut up about it. Yeah, don't listen to him. It was really more his idea than... Ricky! Addie! Which one of you is driving me out of this shithole? Damn. Păi, frate. Am crezut că o să fie... Am crezut că o să-mi trântească o de-aia nasoală în care, ok, Boozer e mort într-un cel mai... Într-un mod eroic, să zicem așa, dar totuși. Damn. Bă, cu toate problemele jocului ăsta și cu toate misiunile lui extra mega repetitive, jocul e bun. Chiar e foarte bun și... Te face să te simți așa de unele personaje în shit. Se înțeleg că Lost Lake s-a mutat aici. Adică ce de mi se pare loc mai bun. It's all yours, brother. So I hear that you're staying on to rebuild. Ah, nu, el se ocupă aici. Not all the colonel's ideas were bad. Just the batshit crazy one. You're the second person to tell me that. Who else? Corey? You know what? Fuck that dude. Hey. He left us here to rot. If it wasn't for him, we'd all be dead. Whatever, man. I think we'll try this again without all the army man bullshit. Hey, you're gonna miss my speech. Nah, I wouldn't say I'm gonna miss it. Nah. Brother, we did it. Mamă, ce barbă și-a făcut nebunul. Man, you know, I gotta admit for a second there, I thought that you were, You gonna blow myself up? I told you I got shit to do. Cine a gâză de cățel totuși, adică serios? Give him hell, brother. Yeah, here it goes. Jack would be proud. Jack ai cățelul. Bine, Jack prietenul lor, probabil. E, cățelul e prietenul lor, da. You know the drill. Ok, ce cu cele 15 frame-uri, da? We did it. See? Good things happen when you stop and light a candle. Well, this is sort of more of a bonfire, but... Right. Yeah. I've never seen you give a speech before. Oh, come on. It ain't gonna be a speech. Okay. Ma'am. Shit. That's enough of that. What does it mean that they're all getting quiet? They're waiting for you. God, it's your cue. Son of... I know we got a lot of rebuilding to do.
So I'm gonna keep this short. Look, I'm not a leader. No, I don't care what you say, I'm not. But, you've done something here today. Mai tare că nu te aud de la din spate. We banded together to fight. Not because some asshole told us to, but because it was the right thing to do. And you know what? We won. Yeah, I've seen you struggle to rebuild. I've seen you fight to save lives, to keep people safe, keep people fed. I've seen you sacrifice everything that you have, everything that you are, to make the world a better place. And see, that's why we're still here. That's why we're still here. Because if we don't have hope, de ce tot stai să țin armele astea și nu înțeleg? Nu suntem într-un mod pașnic? Sau trebuie să facă tarabă cu împușcat? Hell, we fight for. Zile, Deacon! You know, Iron Mike, he once said to me that, yeah, we make the world what it is by what we do. Huh? What did we do? Huh? What are we going to do? See this? This is the first step. Mamă, ce repede ars. I thought you weren't going to give a speech. Nah. Yeah, I screwed up. How was it? You know, it was all right for an outlaw biker. Outlaw biker, huh? Are you ready to ride, old lady? I don't know. It depends. Where are we going? Wherever the hell we want. Aww. Hai că am terminat și asta, mamă, azi terminăm, câte ești? Deci serios, am terminat două jocuri astăzi, era mai terminat unul. Imediat, i-am postat unul, că pe care l-am terminat de ceva vreme. Deja am rămas fără jocuri, băi, ce facem? E panică. Bine, am Uncharted 3 pe care pot să-l postez, pentru că l-am deja și pe ăla filmat tot. Dar, damn, o să trebuie să fiu inventiv pentru următoarele săptămâni până când apare ceva interesant. Mamă. Oh, normal. Păi trebuie să-mi ia și ultimii bani pe care îi fac pe seria asta, nu? Adică mi se pare perfect normal. Nu putem da skip la asta? Oh, can't save the cinematic. Ok, fie. Da, mă, boys! Finally, am terminat Days Gone. Un joc super lung, aș vrea să zic așa, care îți dă din ce în ce mai mult content cu cât te apropii de final. Un joc destul de bun, cu tot, cu problemele lui de-astea, de stabilitate, sensul de probleme de ăstea, cum se cheamă, fizică și se mai pierd subtitrele, ați văzut, din când în când se încarcă texturile greu. Bine, asta e și din cauza că, na, totuși, încearcă să împingă consola la maxim și ce drept am fost și eu, na, bine, aici e și un pic vina mea pentru că nu mi-am pus un SSD în el, probabil ar fi fost un avantaj. Dar bine, să zicem, trecem peste treaba asta. Dar toată ideea jocului a fost faină. Pentru că inițial pornisem că, bă, ok, jocul ăsta cu zombies sunt boring, jocul ăsta cu zombies n-o să fie cine știe ce. Și uite că ne-a dovedit altceva jocul ăsta, că uite că putem avea o poveste faină, personaje mișto, care chiar să rezoneze cu mulți dintre noi și chiar să ne facă să-l urmărim. Și știu melodia asta și este cunoscută și o să fie cu copyright 100%, e ok? Adică eu sunt ok, pierd doi acolo, 2-3 cenți, e fix ok, nu mai contează. Adică eu mă bucur într-un final că am terminat jocul și am reușit să văd despre ce este vorba. Chiar dacă a primit niște note ceva mai nasoale la anumite persoane, tot consider că e un joc destul de bun. Care, dacă, să zicem, avea un buget ceva mai măricel și o echipă ceva mai cu experiență, cred că ieșea și mai și.
Dar nu zic că e rău jocul, adică serios. Nu știu cine găciut din spatele lui Deacon totuși. Dar asta e zona pe unde am mai fost noi pe aici. Aici nu cred că am fost. Nu mi-aduc aminte podul ăsta. Raymond Schizo Sarkozy. Uite, fiecare acolo mi-am uitat. Lisa. Lisa are două voci? What the fuck, de ce Lisa are două voci? Ok. Uite-l pe Taylor. Jim. Carlos. Oh, Jim și Carlos și Jesse au aceeași voce. Ah, Jesse e aceeași. Damn. Asta e toată echipa. Not bad. Not bad. Uite, băieții de la... De aici, la animații. Trebuie să le bată alea cu obrazul. Ah, uite-le și pe astea două. The Lesbos. Apuc-o de ce trebuie, mă? Not bad, not bad. Loving memory, opa. Sunt câțiva care au murit, opa. Bine, probabil prieteni și familii. Nu care neapărat care au lucrat aici sau ceva, dar totuși. Damn. E mai mare lista de in loving memory decât multe alte departamente. Blană melodia. Blană rău. Ah, this day is gone, acum am înțeles. Ah, ce tare, Sony Entertainment Interactive. Și toată cârdășia de la ei. Ah, nici nu mă lasă să dau skip cu nimica, frate, serios. Doamne, ferește. Da, mă, oameni buni. Nu știu, încerc să mai văd dacă mai am ceva de acoperit aici de ceva, dar nu cred că... Nu cred că mai am ce să mai zic. Pentru că deja gata, e... creditele alea alte. Ele mai plictisitoare, știi, bă, care se până acum a avut ceva cinematic și a fost destul de drăguțe, dar ăsta... A, nevoie mai și ăstea. Dă-mi ce bait-uri îmi dau ăștia, frate, serios. Unde se duc ăștia? Se întorc la Iron Mike sau care-i treaba? Ok, ăștia văd că user experience, ăștia cred că-s de la Sony, da, ăștia-s de la Sony câțiva. Uite, Vice President, mamă, music, ești nebun. A, asta e melodia din meniu. Melodia lor din meniu, da. Music editing, not bad. Băieții de la muzică au făcut o treabă foarte bună, să fiu sincer. Chiar nu mă așteptam să fac o treabă foarte bună. Stai, Tao Ping Chen și porecla lui e Tommy. Wow. Stai tare. Îți arăt unde au fost înregistrate toate. Da, mă, stai drumul, uite, drumul către Iron Mike. Fix unde e ieșirea aia de faci direct de ajungi la Cloverdale. Eu vă dați seama că deja ții minte harta și cu capul. Bine, partea de sus nu prea o țin minte, pentru că partea de sus e nașpa. Deci ce vor ei să facă? Ba nu, asta stai. Nu, mă gândeam că asta e către Crater Lake, dar nu e. Nu, cred că e către Cloverdale astea de aici, sincer să fiu. Nu prea îmi dau seama cu exactitate, pentru că... A, nu, e Cloverdale. Când se schimbă din zăpadă, n-așa e clar. Mă întreb dacă ăștia s-au ocupat de Cloverdale, când le-am zis lui Boozer și lui Ricky. Așa presupun că sunt toți numai oameni random ce au apărut în joc, gen... Audiența, să zicem așa bine, nu, audiența... Oamenii din jur, să o luăm așa. Scanned models. Ce modele, mă? Ken Felton. Ia. Ok, motion capture. S-a făcut și motion capture până la urmă, uite. Nebunie. Nebunie totală. Bă, ăștia chiar vor să ne țină aici cu creditele astea, ok. Cine a ajuns în punctul ăsta cu video și se uită la credite cu mine, se ridice mâna sus. Hai că serios. Adică eu sunt destul de... mai durează mult?
Și nu mai zic că apăs și pe controller pe mai toate butoanele în speranța că o să dau opțiune de skip. Adică înțeleg că ei vor să ajungă undeva, dar nu știu care e deal-ul. Plus că are și un final să crezi jocul ăsta, trebuie să vedem care e ideea pentru... What the fuck? Ah, da mă, ne-am tot la Lost Lake, trebuie să vedem cum facem să deblocăm finalul secret, că am înțeles că trebuie să colecționez niște chestii dubioase. Oare asta înseamnă să strânăm storyline-ul de la... storyline-ul de la... alea. La bazele alea, cred. Să luăm toate upgrade-urile. Ah, Advance, uite mă, în sfârșit, close, gata mă, bă, băiatul, în sfârșit aport opțiunile astea, ești nebun. Ia să vedem. Și acum presupun că putem merge peste tot? Out, Days Gone, nice. Sper că dacă vreau să platinez jocul ăsta, nu e nevoie să schimb dificultatea, să ajung pe nu știu ce dificultate, să fac chestii. From, for an outlaw biker. Stai, deci e 80%. Ok. Am luat ăsta lui, am luat desenul lui, ăsta, pistola și l-a obosit. Așa, blow shit up, nice, race against time, ok, au, aia e tare. Nice. What the fuck, Days Gone complete, the conversation finish the story, așa, Deacon has defeated the militia, reunited with Sarah, but still there's so much, continue your ride. Discover additional Nero location, complete more storyline, and unlock all the collectibles. Where are... What? Încă mai avem? Find your rings la 2 km. Oh my god. Ok, boys, aparent o să mai avem video cu Days Gone. Este finalul, dar... pare mai avem lucruri de făcut. Mamă, și câte hoarde au apărut pe aici. Da, trebuie să văd care sunt cerințele pentru... pentru finalul secret. S-ar putea, cum am spus, să fie nevoie să distrugem toate bazele alea. Să le distrugem, să le capturăm toate bazele alea. De la Nero, uite astea cu X de aici, Nero Research Site, avem una, două, trei aici, trei acolo și cred că le sunt singurele rămase, ultimele trei rămase, ba nu, patru aici cu ăsta, da, cred că cam ăsta au rămas, patru, cinci, ok, hai că mai găsit câteva, cinci, ok, aici știu sigur că le-am curățat pe toate, deci e bine, da, și cam vreo cinci rămase, ok, o să mă uit să văd ce trebuie făcut pentru alea în special și o să vedem data viitoare, mai facem încă un video, ok? Mai mult, dacă v-a plăcut acest video și seria, să nu uitați să dați like, subscribe, share și comment și ne auzim data viitoare, pa, pa!